cunoșteam, multe chestii le cunoșteam. Dar facem așa, pe apucate. Făceam, uitam pe 2-3 săptămâni. Inside-ul meu care ar fi frază că mâine nu-i cânt. Până nu te apuci și nu faci ceva, nu ai rezultate și el nu pot scade, nu poți și nimeni nu te găsește până nu ești la suprafață și nu arăți că existi. Din greșeli spre perfecțiune. 1500 euro. Facebook. Vreo 15.000 și on și offline. 6.000 Profit. Vreo 14.000 au comandat la moment 6, cineva se mai gândește. Poți să vinzi orice, trebuie să ai cartoni. 10.000. Dacă vreți să scăpați, trebuie jucați. 10.000 interacțiuni cu postări pe Facebook, da? De orice business cum aș apuca, oricare să am succes. Din site am înțeles că nu prea știem nici până acum. E mult mai bine când faci un lucru conștientizând și trebuie să faci decât să intuiești. Cine vrea și are dorință face mai mult decât cel care are posibilități și nu face. Dacă utilizează instrumentele, toate instrumentele și le utilizează corect, atunci faci bani. În jur la 30 de persoane care vor să facă comandă. 2 persoane juridice câte 20 de, asta 40 de unități. Dacă te implici și încerci să înveți, îți primești. La mine cresc cu responsabilitate. Zero a fost 14.096, profitul 8.240. Da. 10.000. Profit. Până nu începi să faci, nu dai seama ce e ușor și ce e greu. Conceptul de LP și utilizarea lui și promovarea lui, pentru mine a fost un fel de wow, să zic. Facebook-ul lucrează mai mult decât toate celelalte site-uri pe care m-am promovat împreună. Angry Business este o experiență prin care trebuie să treacă majoritatea tinerilor care vor să realizeze ceva în Moldova deocamdată. A venit etapa și epoca în Republica Moldova când businessul clasic nu mai este o opțiune. Foarte mult cunosc nou, ceea ce nici n-am intuit măcar până acum. Știu că, cel puțin intuiesc, hardware dispară. Adică necesitatea aplicării hardware. Cele 4 săptămâni de coaching până acum le-am simțit așa într-un drive. Primele 2 săptămâni în general, nici nopțile nu erau liniștite. Tema pentru acasă este ceva dificile, dar corecte. Dacă nu faci temele, nu vii la următoarea ședință. Nu vii la următoarea ședință, practic ești rămas în urmă. Mergând pași înainte, înțelegeai cam pentru ce aveai nevoie de ce ești odată în urmă. Comunitatea Angry Club e una dintre cele mai bune comunități în care eu am fost până acum. Sunt oameni din absolut diferite domenii, cred că poți să găsești răspuns la orice întrebare, la orice oră. Așteptări incredibile. Eu fiind de fire cam lenos, așteptările mele să-mi dai cât mai multe șuturi în fond. Dacă toți sunt businessmen, înseamnă că și noi o să fim.